Belul. Că n-ai, mă. Dar n-aveți aia? N-aveți aia, mă. Du-te, adu flexul, pur. Dai să iau ceva. Ce, mă? Dar nu se mai întâmple, vestă, n-aveți? Dă o vestă de aia. Iese în altă, vede, iese în altă. Zici și cu aia, dă-mă, mă! Bă, de la nebun ce vrei, bă, de la nebun ce vrei? Eu spar tubul, bă, dă-o, bă, în gura măsii de treabă, fă că să nu se mai întâmple din astea, bă. Dă-i o țigară! Pune-o, ia și țigară. Da, unde o spune, bă, într-o parte, așa când te zice. Hei, o să scurgea pe la gură. Dă-te, să scurgea, bă, să scurgă. Bă, cum vine, să nu mai stau pe marginea șansului, mă! Hai să mai bobă să-mi tragi în ceai. Vrei că nu mai bobă să vorbesc, că într-o zi aia era. Mai iau o pauză. Ia să chelai lui Joe, dă-i costele. Trebuie să-ți băgăm ceva, să ai și burta mare. Aici? Vrei să-mi fac o pene, n-auzea. Așa, De care? ia ce foarte. O ciupilică de aia, vedem. Ai zi, mă, zi, mă. Auzi ce vine pe surul bine, că da, Unde plec, supune, că mă... Stai, bă, că mi se va, ia. Bagă-ți burta, că tu te... Uite, mi-a arătat pulă cu băză. Dar nu se poate rost de gata. Păi nu mai trebuie. Că vine, mă, du-te. Bagă la ceva, mă, bagă la ceva, nu, bagă la... Nu mai pot, mă, să-mi bat pulă.